Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Taur pentru luna iulie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC, de aici mai sus sau mai jos, și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe Settings. Zodia Taur, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un Taur. Vom începe cu energiile curente generale, să vedem ce se întâmplă pentru voi în luna iulie. Iar în partea a doua, astăzi vom avea un subiect foarte fierbinte și anume situațiile dificile karmice. Cum se pot ele depăși atunci când omul a încercat să facă orice și nimic nu mai funcționează? Există o soluție. Dar asta vom vedea în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Urmăriți până la sfârșit. Foarte important. Avem deja un mesaj care ușor ne sparge această tălmăcire. Nu este energia voastră generală, dar este pentru cineva care, iată, are o ceartă din cauza unei alegeri emoționale aici pe care a făcut-o greșit. Alegere emoțională. De ce te supără această alegere emoțională? Este a ta sau este alegerea altcuiva? Haideți să vedem Taurul, zodia Taur, energia generală pentru iulie. Avem pajul de bâte. Mesaje, comunicare, acțiune. Pajul de bâte aduce o energie proaspătă. Este cel care se bucură de aventura vieții. Deși el nu este în sine un aventurier, se simte liber. Nu dorește să-și asume prea multe responsabilități, dar are o energie optimistă. Vedem cum mai aveți de-a face cu persoane tinere sau chiar cu copii. Pajul de bâte are această dorință de a face ceva, de a cerceta, poate de a face o călătorie, el stă și se gândește cu inima deschisă, abia așteaptă să treacă la acțiune. Taurii aceștia sunteți voi, zodia Taur. Temperanța. Chiar dacă are această dorință de aventură, zodia Taur va fi temperată. Temperanța vine și ne aduce un echilibru, o împăcare, o comunicare care rezolvă anumite lucruri din viața voastră. Dacă sunteți într-o relație de iubire, iată această dorință de a echilibra relația. Poate cineva este ușor mai nebunatic în această lună, pajul de bâte, care vrea să facă niște năzbâtii aici. Și vine temperanța și spune, stai puțin, ai grijă să nu faci anumite lucruri. El se va tempera, se va abține. Și avem regina de monede în poziție răsturnată. Energie feminină care parcă nu dorește să-și asume aceste responsabilități, dar cu toate acestea parcă vrea să ia o pauză de la o muncă foarte grea pe care a dus-o această femeie. Sau poate vedem aici, iarăși sunt foarte multe scenarii, vă spun pentru că eu văd foarte mult în cărțile de tarot. Și am să dau mai multe povești. Nu aveți cu toții viețile la fel, deci nu putem să spunem la toți din zodia Taur că se va întâmpla același lucru. În 3 cărți putem să spunem 100 de scenarii, dar voi spune doar pe cele mai importante. Cineva care dorește să facă o nebunie și vedem aici o femeie care parcă dorește să se elibereze dintr-o situație în care este epuizată, obosită, nu mai dorește să investească acolo. Poate vrea să ia o vacanță, să se echilibreze, iată, să-și refacă energia. Comunicarea, veștile care vin, credeți în ele, dar nu vă entuziasmați foarte mult la aceste vești, mai ales dacă au de-a face cu banii. Când este vorba despre bani, în această lună veți fi precauți. Nu veți dori să vă aruncați cu capul înainte. La fel și în iubire, probabil că aveți un entuziasm foarte mare, dar fără responsabilități. Haideți să vedem zodia Taur. Ce cade la spatele vostru?
Tristețea cade la spatele vostru. Depășiți o tristețe cu care poate ați avut de-a face o perioadă mai scurtă sau mai lungă și vedem cum vă întoarceți la 180 de grade pentru a porni pe un drum nou. Însă nu vă avântați foarte departe, deci doar priviți într-o direcție nouă cu entuziasm, vă reveniți după o perioadă tristă. Sau poate după o perioadă în care energia voastră a fost scăzută, vedem aici. O preocupare emoțională cade la spatele vostru, nu vă mai interesează. Cinciul de cupe în poziție, este patrul de cupe, scuzați-mă, patrul de cupe în poziție răsturnată. O iubire ori refuzată cade la spatele vostru, ori tristețea în legătură cu o iubire în care ați încercat foarte mult și nu ați reușit prea multe să faceți aici. Dacă este vorba despre o afacere sau loc de muncă sau o altă situație din familia voastră, această tristețe și neîmplinire care v-a măcinat o perioadă cade la spate. Treceți ușor peste ea și deveniți optimiști în această perioadă. Șasele de bâte în poziție dreaptă. O victorie pe care v-ați dorit-o, temporară și pe care probabil că nu ați avut-o, v-a supărat cu ceva această înfrângere, să spunem mai mult decât o victorie, pentru că victoria care cade la spatele vostru, probabil că v-ați dorit-o și nu ați avut-o. Dar nu vă mai interesează pentru că porniți pe un drum nou. Nu o să mergeți foarte departe pe acest drum, din ceea ce văd aici, parcă la un moment dat vă echilibrați și spuneți, acum mă mai odihnesc puțin, nu doresc să sar dintr-una într-alta. Începutul lunii este favorabil acțiunilor și comunicării, după care vă liniștiți și parcă stați ușor pe loc, văd. Fie că este vorba despre relație sentimentală sau de afaceri sau orice în viața voastră. Ce se îndreaptă către voi în luna iulie, regina de bâte, acțiunea va continua după o perioadă ușoară de stagnare la începutul lunii, vedem spre mijlocul lunii treceți la acțiune. Această femeie care poate s-a temut să investească ceva aici, energia ei, văd că se răzgândește și până la urmă devie din nou optimistă, deci dacă vă scade puțin optimismul la începutul lunii, o să vă crească înapoi. Ia să vedem despre ce este vorba. Mai vedem o femeie care schimbă locul de muncă aici. Nu toată lumea, bineînțeles. De ce vorbim numai despre femei? Pentru că mi-au ieșit două regine, una lângă alta. Femeia, iată, care schimbă locul de muncă, cea de monedă răsturnată și cea de bâte în picioare. Avem patrul de monede în poziție răsturnată, cu siguranță ea renunță la ceva în această perioadă și spre mijlocul și sfârșitul lunii ea prinde foarte multă putere, această femeie, poate să fie femeia din viața ta dacă tu ești bărbat. Ea revine în forță după o perioadă de tristețe sau poate de oboseală sau la unele persoane poate o ușoară boală a fost, surmenaj sau lipsă de resurse materiale, ea din nou se îndreaptă, vedem, aici către munca ei, către pasiunea ei și lasă ceva să-i scape din mână, lasă ceva în urma ei care poate că a ținut la acel lucru foarte mult, dar dacă lucrurile nu au mers și au obosit-o și au slăit-o de puteri, probabil că se va orienta într-o altă direcție această femeie. Avem o poveste care sparge tălmăcirea. În citirile absolut originale ale Camizeei, citirea este spartă atunci când una sau mai multe persoane se gândesc la aceeași problemă. Taurii. Cine se gândește la această problemă va primi aici un răspuns rapid. Doiul de monede. Personajul care jonglează între două situații. Ești tu acesta? Sau ai de-a face cu cineva care jonglează? Oare care sunt acele două situații? Este vorba despre două persoane în iubire? Cine știe, poate ai mai multe posibilități aici. O investiție și nu știi pe care să o faci, sunt mai multe oportunități.
2 joburi, 2 case. Între ce 2 situații jonglezi tu? Dacă tu ești acesta, lasă-ne un comentariu ca să mă bucur și eu că am citit cu folos acest mesaj, după care ne întoarcem din nou la citirea generală. Dacă jonglezi între 2 situații pentru tine, împărăteasa răsturnată, te vei răzgândi aici, vedem. Dacă este vorba despre 2 femei, alege amanta, cade soția. Asta este, fraților, ce să facem? Dacă tu ești femeie, vei renunța la ceva. Asul de bâte în poziție răsturnată. Cade și amanta, cade și soția. Vă cad galoanele, cei care vă înșelați partenerii, o să vă cadă, cum se spune, pasiunea, o să dați un mare rateu aici, cei care jonglați între 2 relații de iubire. O să trebuiască să renunțați la o persoană importantă și pierdeți. Nu faceți alegerile corecte în această perioadă. Avem marele preot. Cei care sunteți căsătoriți, o să vă supărați partenerul de viață dacă jonglați între 2 situații sau între 2 relații. Dacă jonglați între 2 joburi, vedem cum o femeie schimbă jobul aici, dar aici cu schimbarea de joburi nu este așa de grav cum este în relații. În relații vedem o căsătorie, vedem o femeie supărată care nu mai primește atenție, nu mai primește pasiune. Această căsătorie încă mai este valabilă și avem pajul de monede. Cineva trebuie să-și ceară iertare. Sau intră cineva pe fir nou aici, dacă jonglați între 2 persoane. Văd că cineva este stabil în viața voastră și persoana care este stabilă în viața voastră pierde. Cine apare pe fir aici, cei care aveți mai multe oportunități de iubire? Dacă este vorba despre 2 joburi, acolo v-am spus, treaba merge mult mai bine. Veți primi un contract și veți schimba un job. Dar cred că îl veți lua pe jobul care vă dă bani mai puțini. De ce? Probabil pentru că acolo aveți mai multă siguranță. Asta am văzut în cărți. Nu trebuie să se întâmple la toată lumea acest lucru, doar la cei care știți că rezonați cu aceste energii. Bun, haideți să vedem mai departe. Am văzut o femeie care spre mijlocul lunii își revine și renunță la ceva care nu a mers în trecut, pornește în direcția ei cu mare speranță, cu multă energie și avem împăratul în poziție răsturnată. Femeia este la conducere în familia Taurului. De ce? Pentru că ea s-a supărat, a fost probabil neglijată și revine într-o mare forță și ia conducerea în această familie sau în această instituție. Împăratul răsturnat reprezintă un bărbat aici care se lasă condus sau poate dominat de această femeie. Acum să nu se supere bărbații, dar așa ne cad cărțile, iar cărțile răsturnate le citesc așa pentru că mi oferă mie mai multe posibilități să văd în tarot pentru voi. Au căzut multe cărți răsturnate, dar asta nu înseamnă nimic. Asta înseamnă că le interpretăm ușor diferit. Și un împărat răsturnat înseamnă un bărbat care probabil că stă ușor în umbră, pentru că are această regină de bâte care îl conduce, este o conducătoare. Mai vedem o femeie care trebuie să facă o cheltuială foarte mare. Cine știe ce dorește să cumpere această femeie? Unele femei vor face niște cheltuieli pentru un copil. Asta este, poate cumpără ceva la acest copil, știu eu, are nevoie de ceva, vedem că îi va cumpăra copilului. Mai vedem și în alte domenii, poate în casa ei, va face o cheltuială mare această femeie care îl va supăra ușor pe bărbat, pentru că vedem că bărbatul se împotrivește acestei cheltuieli sau aceste investiții. Și ea nu ascultă și va spune tot fac acest lucru, chiar dacă el se împotrivește, pentru că asta mă mulțumește pe mine și va da acolo niște bani mai mulți. Cei care sunteți în relații de căsătorie sau de afaceri, bărbații, și lăsați femeia să facă investiția, să știți că o să facă o mare gaură în buget. Această femeie, dacă o lăsați pe ea de capul ei, cheltuie bani foarte mulți.
dar ea se bucură și nu ține cont. Bun. Ce se mai îndreaptă către voi? Unde va duce această situație? Asul de spade. Până la urmă cineva trebuie să oprească pe această femeie pentru că, iată, poate trebuie să-i aducă la cunoștință anumite lucruri, mai ales dacă este vorba despre niște bani aici, că este un pic mână spartă, adică nu ține cont de nimica, va trebui să-i se atragă atenția și mai ales dacă este vorba despre o afacere sau poate un loc de muncă, vedem o șefă care este la conducere și vedem niște schimbări care se fac într-o conducere, iarăși, sau niște schimbări, vin niște colegi noi la locul de muncă. Schimbări la locul de muncă văd, dar bineînțeles că la fiecare va fi altceva. Da? Deci nu la toți din zodia Taur acum se întâmplă aceleași schimbări. O schimbare la locul de muncă vedem, nu neapărat că plecați voi, poate pleacă altcineva, vedem, poate pleacă o femeie, o colegă, da? Sau poate să fie și un coleg care pleacă de la locul de muncă. Mai vedem asul de spade reprezintă rațiunea. Până la urmă, ceva aici trebuie luată o hotărâre rațională într-o situație. Despre ce situație este vorba? Dacă este vorba de iubire, se supără bărbatul pe ce face femeia care este mână spartă, care are o energie fluctuantă, face niște lucruri din ambiție această femeie, probabil că bărbatul îi va spune aceste lucruri, dar pe ea nu o interesează. Dacă este vorba despre cheltuieli, va trebui să se potolească cu cheltuiala. Să vedeți că se trezește bărbatul și spune cuvântul. Avem regele de monede în poziție dreaptă. Cine cheltuie? Cine face aceste lucruri? Vine bărbatul aici cu rațiunea și va lua el. Spre sfârșitul lunii se trezește acest bărbat ca să ia puterea în mâinile sale și să ia el deciziile. Și avem regele de bâte. Deci în poziție dreaptă. Deci am avut la începutul lunii, da? Aici poate să fie pe căsătorie, pe familie, poate este o femeie din familia voastră, nu neapărat soția sau iubita. O femeie care ușor își face de cap aici și cam face niște chestiuni necontrolate, să spunem așa, în fiecare situație va fi altceva, ea poate chiar să-și înșele. De ce nu? La foarte puțini dintre voi poate să aibă o aventură această femeie. Pentru că mai vedem și doi bărbați aici, unul lângă altul, și mai vedem și un bărbat răsturnat pe cel pe care îl înșeală această femeie, sau poate îl înșeală doar cu gândul, doar cu privirea. Și vedem aici doi bărbați care dau nas în nas. Atenție mare! Avem regine, avem regi. Este clar că o femeie are o problemă, vedem o regină răsturnată și una în picioare, vedem doi regi în picioare și vedem împăratul răsturnat. Deci aceste persoane au niște conflicte la un anumit nivel aici. Conflictele pe mai multe domenii ale vieții voastre, da? La fiecare este un domeniu diferit. Și cum rezolvăm aceste conflicte? Se pare că până la urmă persoanele vor avea o discuție, se vor lua niște hotărâri lucide aici ca să se elimine ceea ce nu mai este de folos și ceea ce aduce un prejudiciu ori familiei, ori afacerii acesteia. Un consiliu mai vedem al persoanelor importante, dar cineva face o greșeală pentru că nu este atent la niște cheltuieli, vedem. Și probabil până la urmă se rezolvă acest lucru. Dar există o oarecare pierdere, să spunem așa, din neatenție care se produce aici. Fie că este femeie, fie că este bărbat, poate să fie și un bărbat care face o greșeală. La fiecare este diferit, da? Dar până la urmă vedem că se ajunge la o concluzie finală în care cei care se întâlnesc iau niște hotărâri spre binele situației. Dacă este vorba despre iubire, mai văd, este o energie generală, nu se aplică la toată lumea, dar pentru că văd acest scenariu la Zodia Taur, am să-l spun, există aici, în relațiile amoroase, apare cineva nou
și vedem fie că este un bărbat sau o femeie, se va uita și la alte persoane aceasta. Deci apar persoane noi care vor atrage atenția taurului. Bărbați, femei, veți fi impresionat de cineva nou, chiar dacă aveți pe cineva lângă voi. Nu spunem acum cei care sunt căsătoriți de multă vreme că o să înceapă să-și găsească amanți. Nu despre asta este vorba. Este vorba de cei care sunt în relații amoroase și care nu au o situație de căsătorie. Apar persoane noi și vă vor lua aici, ochii vi vor lua, adică vă veți uita după persoane noi, vedem. Cine se potrivește? Nu toți. Haideți să vedem pentru zodia Taur ce este în temerile voastre. Diavolul. Deci exact ceea ce vă spuneam, persoanele acestea noi care vă atrag atenția sunt persoane magnifice, au un magnetism deosebit. Atenție mare! Cine va atrage energia voastră în această perioadă? Pentru că poate să fie o energie toxică, poate să fie o capcană. Trebuie să vă gândiți foarte bine, dar cei care păstrează rațiunea vor fi în siguranță. Mai pot să fie promisiunile false. Poate cineva apare și îți spune, haide, vino aici să facem un anumit lucru și cel care se duce la începutul lunii entuziasmat este posibil să greșească. Deci nu vă avântați în promisiunile noi care se fac până când nu sunteți siguri că acea promisiune este valabilă. Vedem. Spre sfârșitul lunii vă veți elucida, dar este posibil ca spre mijlocul lunii, începutul și mijlocul lunii, cei care se avântă în chestii noi, este posibil să fie atrași acolo într-o capcană. După care se vor trezi. Ia să vedem în temerile voastre. Mai bine să nu aveți încredere de la început și să aveți răbdare. Treiul de monede în poziție dreaptă în temerile voastre, dacă este vorba despre un loc de muncă unde se întâmplă niște chestiuni toxice, acolo se vor face niște schimbări și vă este teamă ușor de cine vine la putere aici la un loc de muncă. Și avem 6 de cupe în poziție răsturnată, atașamentele emoționale, parcă este ceva în interiorul vostru care aveți o mare nesiguranță, competiția, cei care fac nedreptăți, iar voi, cei care vă simțiți așa încă din copilărie sau de multă vreme că voi nu aveți o șansă din cauza celor care fac nedreptăți, iarăși este în temerile voastre aici. Un personaj care are sufletul curat, dar care nu se poate lupta cu toxicitatea lumii. Însă asta mai mult vine și pe locul de muncă. Mai ales dacă se produc aceste schimbări la nivel mare în locul vostru de muncă, apare o teamă, parcă vă simțiți într-o nesiguranță cu cei care vin la putere. Dacă este vorba despre relațiile amoroase, și aici aveți o teamă de atașamentele voastre emoționale, că sunteți atașați de niște persoane care nu pot să fie de încredere. Dar aveți atașamentul și câteodată nu ne dăm seama de ce suntem agățați de aceste persoane, că știm că nu este ce trebuie, este o teamă a voastră. Până la urmă vedem cei doi regi în picioare, aici se vor lua niște decizii și cu asul de spade. Ei vor lua aceste decizii corecte, se vor înțelege într-un anumit fel. Bun, abordarea conștientă pentru zodia Taur. Ce decizii veți lua în luna iulie? Dar nu uitați, dragii mei, să dați un like de apreciere dacă ați urmărit până aici. Am rugămintea, abonați-vă! Pentru că în felul acesta mă ajutați pe mine să merg mai departe cu aceste citiri și să pot veni aici pentru voi. Abonamentul este gratis. Știu că sunteți abonați la 100.000 de canale, abonați-vă și la Camizea ca să-mi susțineți munca. Și eu vă mulțumesc și nu uitați să-mi lăsați un comentariu. Ador comentariile voastre. Iar dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, ofer consultații private în funcție de timp, bineînțeles contra cost. Mă găsiți numai și numai pe linkul pe care eu îl postez în descrierea videoclipurilor mele de mai jos. Este linkul meu direct de Messenger.
îmi puteți trimite mesaj. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele. Haideți să ne întoarcem la această citire și să vedem Zodia Taur, alegerile conștiente. Avem 7 de cupe. Tocmai ce spuneam, alegerile conștiente, și ne apare o ușoară confuzie emoțională. Se pare că mentalul vostru spre sfârșitul lunii vă va spune anumite lucruri. Va trebui ori să ascultați de niște persoane în conducere, ori sunteți voi cei care veți lua aceste decizii, vă veți consulta cu o altă persoană, vedem, care vă dă sfaturi foarte bune, dar în emoționalul vostru totuși rămâne ceva nerezolvat. Ce anume? Vedem că aveți o teamă de toxicitate și de atașamentele voastre de aceste situații, dar ce anume aveți în nesiguranța voastră emoțională? Pentru că vedem discuții între mai multe persoane, spre mijlocul lunii ceva nu cade de acord aici. După aceea se pare că se iau aceste decizii, dar voi stați și vă uitați la toate aceste aspecte și parcă vă întrebați ce surprize o să mai apară. Vă iau prin surprindere aceste lucruri. Sunt persoane importante din viața voastră. Mai avem un mesaj care ne sparge din nou această citire. Pentru cine este acest mesaj? Dacă este pentru tine, lasă-mi un comentariu ca să mă bucur că ți-am dat răspunsul. Pentru cine este mesajul? Avem împărăteasa răsturnată. O femeie care scapă o situație de sub control aici, este supărată în legătură cu ceva. Ești tu această femeie care treci printr-o perioadă care e ușor de decădere și te întrebi de ce și ce trebuie să faci? Haide să vedem. Sau poate este femeia din viața ta cu care ai fost într-o relație de lungă durată. Dacă ești bărbat și rezonezi aici, e vorba că nu mai vrei pe această femeie. Sau această femeie are o problemă. Ia să vedem. 3 de bâte în poziția răsturnată, o femeie care schimbă planurile de viitor. Dar de ce le schimbă? Cine le schimbă? Justiția răsturnată, o nedreptate. Aici este o nedreptate și se schimbă planurile de viitor în viața acestei femei. Și avem 10 de monede în poziție dreaptă în casa și familia ei. Aici se face o nedreptate, dar ea încearcă să țină totul pe linia de plutire. Ea se sacrifică pentru bunăstarea celorlalți, vedem, deși este nedreptățită. Și parcă așteptările ei de la viitor sunt ușor aici pesimiste, însă ea se va sacrifica pentru a menține pe linia de plutire o situație, această femeie. Pentru cine se sacrifică? Pentru casa și familia ei. Sau pentru locul de muncă. Dacă este vorba acolo de o nedreptate, ea se sacrifică, femeia. Și va reuși să țină sub control anumite lucruri. Dar cât va reuși acesta, nu știm deocamdată. Alegerile conștiente, avem 7 de cupe. Emoțional este o ușoară bulversare. Vă veți confrunta cu aspecte diverse emoționale, vedem, care vă vor trezi oarecum să luați niște hotărâri. Regina de cupe. Iată cum, emoțional, chiar dacă aveți surprize, până la urmă ele vor fi și plăcute. În sfârșit, iată, o femeie care se liniștește și care acceptă emoțional anumite situații și care chiar se bucură. A fost ceva, a avut anumite temeri, a avut anumite îndoieli. Aici vedem această femeie la începutul lunii mai ales, dar până la urmă trece peste aceste temeri și avem 2 de bâte și se va lua iarăși, ea va fi la o răscruce, va fi acum ea pusă în situația să facă o alegere emoțională. Dacă este femeia din viața ta, va trebui să o lași pe ea, să nu o grăbești să facă această alegere emoțională, pentru că a avut niște dificultăți în luarea acestor hotărâri emoționale și ea acum este pregătită. Dacă ești tu această femeie, te vei confrunta cu anumite aspecte emoționale pe care poate le-ai evitat o lungă perioadă de timp și vei face tu o alegere după inima ta, vedem. Mai văd o femeie care trebuie să aleagă între 2 bărbați. Ce se întâmplă aici? La unii dintre voi, nu toată lumea. Zodia Taur, scrieți-mi în comentarii dacă voi sunteți persoana care aveți de ales între 2 persoane. Sau dacă în viața voastră pe neașteptate
a apărut cineva nou și acum trebuie să cântăriți puțin situația. Aici vă văd la o răscruce, dar e o răscruce care duce foarte bine aici, pentru că vă place, este ceva care vă mulțumește sufletul. Veți face această schimbare, pe unde o veți lua? Asta poate luna viitoare să faceți o schimbare. Acum doar vă pune la încercare această schimbare dacă este vorba despre relații de iubire. Haideți să vedem în continuare, nu plecați pentru că urmează citirea metafizică, avem tarotul transparent cu care eu voi face aceste imagini pe o coală albă de hârtie, vi le voi arăta și vouă. În această citire Camizeia devine din tarotistă mentalistă. Ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului? Și omul spune, eu sunt la mâna destinului, că dacă îmi cream eu viața singur, nu eram fraier să-mi creez o astfel de viață, cream și eu una mai bună, nu-i așa? Cu adevărat ești creatorul propriei tale vieți, dar vine un moment pentru unii dintre noi în viață când ajungem să ne confruntăm cu o situație pe care nu putem să o depășim. Un blocaj, o chestiune karmică care se repetă în viața noastră și orice am face, nu putem să schimbăm acel lucru. Omul caută unde poate. Și există acum tot felul de practici spirituale ale lumii noi, care din ele ne inspirăm sau poate participăm la anumite ședințe de meditații, afirmații, constelații, revelații, hipnoze regresive între o altă viață. Cine știe pe unde căutăm să rezolvăm aceste lucruri nerezolvate. Poate mulți dintre voi v-ați rezolvat viețile. Ați fost într-o altă viață, cine știe ce căutăm acolo. Poate că vi se spune că acolo este problema care trebuie vindecată. Aici n-am să insist foarte mult, am mai vorbit despre aceste lucruri. Problemele noastre nu sunt într-o altă viață, ci sunt în această viață. Pe ele le neglijăm și ne uităm în altă parte și dăm vina pe alte existențe în care cine știe ce am făcut, în loc să ne uităm la existența noastră aici și acum pentru a ne rezolva situația. Mi se mai spune, ești într-o relație toxică, trebuie să pleci de acolo. Și omul se duce fericit acasă, am aflat ce se întâmplă cu mine, acum știu cum să mă deblochez, trebuie să plec din această relație toxică. Trebuie să plec de la acest loc de muncă care mă abuzează, care îmi ia toată energia, care nu mă plătește și eu nu mai pot să fiu eu însumi pentru că mă epuizează acest loc de muncă. Mi se spune, pleacă de acolo, du-te și fă altceva, folosește-te de talentele tale, poate ești vindecător, poate ești un creator. Omul se duce acasă, înapoi în relația toxică, trebuie să se ducă înapoi la locul acela de muncă toxic și nu știe ce să facă. Acum îi se spune la toate aceste practici. Trebuie să-ți găsești un suflet pereche sau trebuie să-ți găsești o ocupație în care tu să faci ceea ce ești menit să faci pe această lume și de acolo trebuie să-ți vină bani și omul este confuz și spune unde să mă duc și ce să fac ca să vină acești bani. Și pentru că trebuie să trăiesc și să plătesc facturile, mă duc înapoi în acest loc de muncă toxic. Și iată cum, din aceste promisiuni fabuloase și frumoase, ne întoarcem înapoi în situațiile care ne pun într-o mare depresie și omul se întreabă de ce? De ce nu pot să scap din această relație toxică? De ce nu pot să scap din această meserie care îmi mănâncă energia? De ce nu am abundență în viața mea când aș putea să trăiesc o viață ușoară, să călătoresc, să mă plimb cu un suflet pereche care să vină în viața mea și care să-mi aducă de toate și care să-mi ofere fericirea? Și cu toate acestea, pentru că asta este idealul nostru pe care îl vedem într-o altă viață, cine știe ce ai suferit și acum trebuie să încetezi a mai suferi și să găsești sufletul pereche.
în această relație nu mai aparții, pleacă de aici, du-te în lume. Și omul spune, dar unde să mă duc? Dar ce să fac ca să pot să am abundență în viața mea? Și intră într-o mare confuzie. Dacă tu ți-ai rezolvat problemele prin analiza altor vieți, prin, știu eu, toate practicile pe care le faci de meditații și de afirmații și tot ceea ce faci tu, bravo ție. Dacă ți-ai găsit sufletul pereche, bucură-te de această relație, pentru că cine știe cât va dura. Bucură-te de viața ta dacă ești liber, dacă ești abundent și dacă ți-ai găsit menirea. Eu aici mă adresez oamenilor care, după multe încercări, se trezesc în aceeași situație toxică și nu pot să scape de ea. Se trezesc dimineața lângă același partener care îi abuzează. Dacă există un abuz fizic, trebuie să apelați la autorități. Există în această lume o justiție lumească care vă poate ajuta. Există oameni de lege. Dar aici nu vorbim neapărat despre acele cazuri. Dacă tu ești abuzat fizic, apelează la lege. Dacă ești abuzat emoțional, dacă este situația de așa natură, că nu poți să pleci dintr-o relație, există o căsătorie, există copii, sunt resurse materiale, o casă care nu se poate sparge. Ce faci în această situație? Și se spune că trebuie să-ți vină sufletul pereche. Dar unde este sufletul pereche? Că nu vine. Tot în această căsătorie toxică te afli. Ți se spune că trebuie să faci ceva ușor în viața ta și să câștigi foarte mulți bani. Dar ce trebuie să faci ca să câștigi acești bani? Pentru că nu-ți găsești menirea, nu-ți găsești locul. Ce facem în această situație? Există o rezolvare, îți spune Camizeia. În primul și în primul rând, atunci când nu ai găsit soluția problemelor tale și se repetă zi de zi, lună de lună, an de an, poate scapi dintr-o relație toxică și intri într-o altă relație toxică. De ce se repetă acest ciclu? Zilnic mă trezesc tot acolo. Este pentru că ceva trebuie să se schimbe. Și atunci mă las la mâna destinului și aștept această schimbare și nu se întâmplă. Mi-am făcut aici datoria. Am participat la cursuri, la tot felul de ședințe hipnotice și cu toate acestea am pierdut controlul asupra vieții mele. Omul intră în depresie. Nu este cazul să intri în depresie, îți spune astăzi Camizeia. Trebuie să încetezi să te mai uiți în afara ta. Încetează a-l mai analiza pe personajul toxic din viața ta. Am înțeles, este narcisist, este rău, minte, manipulează, are toate aceste defecte și eu mă uit la acest personaj și îl analizez din cap până în picioare. Și acum aștept să vină sufletul pereche care să fie, wow, prințul călare pe un cal alb și nu vine. Și iar mă duc și îl analizez pe toxicul acesta. Sufletul tău pereche este cel de lângă tine, toxicul este sufletul tău pereche. Vai, cum să fie această persoană sufletul pereche? Este pentru că universul nu-și pierde energia să te pună pe tine pereche cu un toxic de care nu poți să scapi. Pentru că dacă ar fi perechea ta celălalt care vine și ți aduce abundența, dragostea și fericirea, acea persoană ar fi în viața ta. Pentru că există o lege a atracției universale care atrage persoanele. Deci dacă ești făcut pereche cu un toxic de care nu poți să scapi, încetează a te mai uita la acel toxic și uită-te în interiorul tău. Acolo tu trebuie să înveți ceva, o lecție foarte importantă și probabil că va trebui să schimbi ceva, să treci peste anumite orgolii ale tale, să deschizi bine ochiul minții și în loc să te uiți la cei din jurul tău, la neamul tău, care spui, mi se trage din neamul meu, mi se trage din altă viață, încercăm să dăm vina pe alte lucruri, pe alte existențe și pe alte persoane, oprește-te aici și întoarce-te în interiorul tău și analizează cine ești tu, cine sunt eu. Cine sunt eu? Și în momentul în care eu știu foarte bine cine sunt și nu mai vibrez a victimă și nu mai sunt pe poziție de primire ca să primesc sărăcie, ca să primesc toxicitate, ci sunt pe poziție de primire pentru ca eu să primesc ceea ce sunt eu cu adevărat. Poate trebuie să te desprinzi emoțional de acel narcisist din viața ta. Desprinde-te emoțional. Controlează-ți reacțiile emoționale vis-a-vis
de lipsa din viața ta, lipsurile materiale. Noi putem să trăim și cu mult și cu puțin. Omul trebuie să găsească o rază de lumină, o fericire, o mulțumire sufletească acolo unde este și cu cât are. Chiar dacă cel din viața ta e toxic, chiar dacă locul de muncă nu este ceea ce trebuie, tu ești ceea ce trebuie, eu sunt ceea ce trebuie. Eu nasc în sufletul meu iubirea față de meseria mea. În această situație, aici și acum, eu mă echilibrez. Dar nu pot că am în viața mea un toxic, dar nu pot că mă abuzează locul de muncă. Poate că trebuie să devin mai puternic. Poate că trebuie să mă mai întăresc eu și nu să se schimbe cei din jur. Nu-i putem schimba pe cei din jur, dar ne putem schimba pe noi. Bineînțeles că este foarte greu să spunem la toți din Zodia Taur ce trebuie să facă. Nu pot să facă toți același lucru. Trebuie analizat tiparul karmic al fiecărei persoane în parte ca să putem determina care este următorul pas pe care îl poți face în a evolua tu personal și în a te schimba și în a te desprinde emoțional de situațiile toxice care îți aduc blocaje. Și în momentul în care tu te desprinzi emoțional și schimbi vibrația, viața ta din afară se va schimba. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Am să întreb acum mintea superioară mental pentru Zodia Taur. Ce se întâmplă cu mentalul vostru? Este ok acolo sau trebuie să faceți anumite schimbări în gândirea voastră? Avem doiul de monede care ne arată totuși un echilibru material. Trebuie mental să vă gândiți la acest echilibru material din viața voastră. Acel job toxic poate ți aduce un echilibru sau poate că ceea ce ai trebuie să folosești aceste resurse încât să ai o viață mai echilibrată. Foarte mulți oameni câștigă mulți bani și nu au bani pentru că îi cheltuie aiurea. Avem optul de monede. Oportunitățile, cineva care îți aduce o oportunitate din care tu vei putea să faci bani, va veni această oportunitate atunci când tu te vei descurca cu ceea ce ai. Dacă omul este în lipsuri și spune vreau să mă îmbogățesc repede, unde să mă duc, ce să fac și de fapt în viața lui se află o situație care nu ți oferă abundență. Tu trebuie cu această situație în care ești să-ți formezi o viață echilibrată. Cu atât de puțin cu cât ai, să spui dacă eu astăzi mănânc o cană de ceai și un biscuite, mă simt în echilibru. Și în momentul în care te vei simți în echilibru cu ceea ce ai, se vor deschide alte oportunități. Dar dacă omul nu apreciază ceea ce are și se uită în grădina altuia și vede ce mănâncă ăla, ce mașină conduce ăla, ce haine poartă ăla, intră în dezechilibru și în depresie. Uită-te la ce ai tu în mâinile tale și cu ceea ce ai să trăiești o viață așa cum trebuie. Nu spun să nu-ți dorești mai mult, dar să te bucuri de ceea ce ai și să știți că universul va aduce persoane care vă vor îndruma pe calea cea bună, poate vor veni oferte de afaceri, de muncă pentru voi, din care să faceți mai mult. Idei există, comunicare există. Veți întâlni o persoană care vă va da oportunitate materială. Clar, la Zodia Taur despre asta este vorba mental. Nu spun acum la toată lumea, dacă tu ești bine cu banii și ești fericit, nu este vorba despre tine. Aici mă adresez persoanelor care au niște blocaje. Nu mi-a căzut încă de iubire, ne vom uita în inima voastră imediat. Aici pe mental îmi cade persoana care are probleme materiale. Cu ceea ce ai, trăiește o viață echilibrată și în momentul în care vei fi mulțumit de fiecare monedă și în fiecare monedă care o cheltui să aduci o binecuvântare pentru lucru pe care îl cumperi cu această monedă, universul îți va aduce și mai multe monede și chiar văd aici foarte multă abundență. Vei întâlni persoane care îți vor aduce posibilități. Iată cum cel care stă cu aceste monede în echilibru, fie că sunt multe, fie că sunt puține, și vedem personajul care se apropie de voi cu roata aceasta care se învârte, pentru că universul are abundență pentru toată lumea și iată oferta care vine. Persoana care doarme pe un sac de bani și care are oferta pentru voi, dar nu apare decât atunci când voi sunteți în echilibru cu ceea ce aveți. Mai departe, haideți să privim la Zodia Taur în inima voastră, ce se întâmplă acolo. Inima voastră avem cartea cunoașterii, intuiția, inima voastră
Este foarte, foarte intuitivă, foarte sensibilă. Aveți încredere în ceea ce vă spune inima voastră pentru că ea știe ce vrea. Cartea cunoașterii mai reprezintă și acele sentimente pe care le avem față de oameni, parcă îi cunoaștem de undeva dintr-o altă viață. Există niște legături emoționale tainice și te întrebi, ce cu această persoană? Simt așa că pare că îi cunosc de undeva, nu te mai întreba. Este o legătură emoțională între voi, care acea persoană probabil că este venită să te învețe o lecție. De aceea apare în viața ta și simți că îi cunoști de undeva, pentru că trebuiau să se întâmple, trebuiau să apară în viața ta. Văd un mesaj pentru cineva care trebuie să renunțe la un conflict, poate la locul de muncă, pentru a avea o victorie. Sau în altă natură, în familie, văd aici o persoană, dar acesta este un mesaj, nu ne-au căzut aceste cărți, renunță la un conflict pentru a avea o victorie. Pe inima voastră vedem intuiția, vedem că inima știe și mai vedem o persoană care este deznădăjduită. Cine este persoana deznădăjduită pe care voi trebuie să îi ridicați cu inima voastră, cu iubirea voastră? Poate să fie oricine. Această persoană este trimisă de univers. Nu mai are speranță, poate nu are bani, sau poate nu are o vorbă frumoasă, are nevoie de o încurajare persoana respectivă și nu are pe nimeni. Tu ești acolo pentru a le da lor un sfat, care acest sfat nu neapărat vine de la tine, vei fi ghidat să le dai lor un sfat, să le dai lor un ajutor. Este ceva emoțional, este pus în destinul tău acest lucru. Inima ta are ceva de oferit unei persoane deznădăjduite. Ia gândește-te, cine este acea persoană? Și apoi tu vei primi o mare binecuvântare. Deci persoana este deghizată într-un om fără speranță. Este universul, se deghizează într-un sărac, într-un cerșetor care vine și îți cere ajutorul. Și tu te uiți la această persoană, dar acea persoană este un prinț. Este o metaforă ce vă spun aici. Ascultați bine. Atunci când tu în inima ta vei oferi ceva din inima ta fără să aștepți nimic unei persoane deznădăjduite, cu tot sufletul tău, pentru că tu ești acolo ca și mesager al universului pentru acea persoană. Fă acel lucru să nu te întrebi de ce. Va veni o mare răsplată pentru tine, pentru că universul a pus pe cel nevoiaș acolo ca să te încerce. Cartea cunoașterii, intuiția, în inima ta, o mare lecție. Vedem aici persoana care universul o trimite, deznădăjduit, nu are nimic, este pe din afară și tu îl vei primi în inima ta fără nimic, așa cum este gol-goluț, va veni în inima ta pentru că tu ai ceva de oferit pentru această persoană și apoi iată cum universul îți arată o mare binecuvântare pentru efortul pe care tu l-ai depus. Și mai vedem pentru tauri, cei care vă doriți să aveți o viață abundentă, atunci poate când voi aveți foarte puțin, oferiți unuia care are mai puțin ca voi. Din inima voastră este o lecție tainică aici. Oferiți celui care are mai puțin ca voi și universul vă va oferi vouă înzecit. În luna iulie, Zodia Taur, ce ne spun ghizii spirituali pentru voi. Un progres se va face pentru voi, veți fi propulsați înainte ca o rachetă, sunteți pregătiți să faceți pasul, ia să vedem. Dar mai întâi va trebui să călcați peste neîmplinirile voastre. Ai călcat peste dezamăgirile tale. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că nu te împotmolești și o dezamăgire o iei ca pe o lecție. Pentru ca tu să ajungi foarte sus, trebuie să urci niște trepte și aceste trepte sunt dezamăgirile tale. Fiecare neîmplinire sau tristețe pe care universul te pune să treci prin ele sunt de fapt încercări și trepte către o viață mai bună și în momentul în care ai urcat pe această scară a neîmplinirilor tale vei fi propulsat ca o rachetă mai departe. Iată cum îți înveți lecțiile și depășești obstacolele karmice. Și vedem dragostea. Dragostea, cei care nu aveți dragoste, este pe cale să vină. Toate lecțiile emoționale pe care le-ați învățat cu parteneri nepotriviți sunt doar trepte către o viață mai bună. Chiar și cu partenerul toxic, dacă nu te desparți de el,
Neîmplinirile tale și neplăcerile din inima ta sunt lecții. Deschide-ți inima, desprinde-te emoțional, schimbă-ți reacția emoțională, treci peste. Descoperă cine ești tu, oferă dragoste necondiționată. Și în momentul văd că vă veți schimba vibrația inimii, foarte mulți dintre voi taurii care aveți probleme emoționale, în momentul în care vă deschideți inima și vă desprindeți emoțional de toxicitate, veți fi propulsați înainte cu libertate emoțională, vedem. Iată aici personajul care este propulsat, cum vă spuneam, dar mai întâi tot acest personaj a trebuit să urce peste aceste neîmpliniri ale sale și când ajunge sus în vârful scării, iată cum se eliberează și vedem Zodia Taur care vine cu o cupă mare emoțională de iubire și va oferi iubirea cuiva. Aceasta a fost tălmăcirea. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc frumos, la revedere!